Salutare tuturor! Ce faceți? Astăzi sunt împreună cu prietenul meu Luca și o să ne jucăm Minecraft Hardcore. Salut! Guys, Nu este finalizat acum. O să vă fac acum un house tour. noi n-am mai upgradat chestiile, adică n-am început că astăzi când filmăm este Paștele. Da. Și nu prea avem mult timp. Da, și Un house tour, bă. Uite. house tour. Păi intru de aici, bă. Așa arată casa. Să nu vă uitați acolo sus, că... Am finalizat-o. Mai avem de pus geamuri. Da. Aici am făcut așa. Aici este așa. Și cam așa. Cam atât. Oricum, vedeți că este... Mai trebuie un enchantment table aici. Ia să dormim. By the way, guys, jucăm la hardcore. Eu mă duc să caut niște căuri. Ok. By the way, asta este seria întâi. Adică, ăsta poate să aibă 100 de serii dacă nu murim. Nu 100 de serii, 100 de videoclipuri. Sau 100 de serii, chiar. Că Da. are șanse. Asta este una dintre seriile de Minecraft. Da. Și asta e problema, că e hardcore. Și Luca, Dacă murim, și Luca știe ce a făcut ultima dată la hardcore, da, Luca? taci, le-ai spus odată, taci. Știți voi, guys, să vă uitați la Fugim de la pușcărie, videoul ăla. Că... Avem aproape 200 de piatră. Și nici o bucată de coal. Ce fărie. By the way, În sfârșit coal. guys, eu o să am un canal care o să filmez jocuri video, adică random. Eu am un canal care postez doar cu FC Mobile. O să-l las canalul lui Luca jos la description. Ce description, domnule? La, Comentarii. cred că da, la comentarii și... Mamă. Vere, efectiv, Sunt așa n-ai... abonați. Am 11 abonați. Am nevoie să fac 50 ca să pot să fac live. Și pe urmă pot să fac live. Și o să fac la 1000 de abonați un facecam micuț. Yes. Un face reveal. Face reveal, da. Adică acum să nu ne vă așteptați de la mine și de la Luca să avem edituri bune. Bine, de la Luca poate, dar de la mine... Încerc să iau niște... Uite-te un pic în spatele casei. Cei care mi-au dat follow pe TikTok știu editurile mele. De ce? Shut up. Shut your bitch ass up. Arată bine? Eu zic că da. Mamă, ce câști l-ai pus? Așa. Arată bine căsuța? Ce ziceți? Eu zic că da. Scrieți în comentarii. Dați o notă la casă. Wait, guys. Wait. Că facem un abusing. Where you go, bitch? Abuse on Epstein Island. Nu s-a văzut nimica. Luca, ai mâncărică? Cum se fac? Avem fermă și ăsta de casei. L-am făcut eu, by the way. Adeu. Da, dăm și mie mâncare. Ai? Sper. Oh. Du-te și fă mâncare, toată mâncarea pe care... What the fuck is it? Pune și coal. Poți să-mi dai un pic X-ul? Poți să-mi dai un pic X-ul, te rog? Poți să-mi dai și mie de-asta? Să pui coal în mașina. Ce mașină? În furnace. Pip. Facem... Că facem charcoal. Bă, oare
ce se face din charcoal? Nu știu. Parcă știu eu, Luca. Încercăm? Nu, lasă. Hai să facem un pic. Dar nu poți pune... Nu poți face charcoal în blast furnace. Aha. Ani live. Ce? Ai găsit America? Nu, brocel. Unde e dus? Eu nu sunt Marco Polo. Anilai. Oh! că- Oh! Ah, Oh! Dacă îmi pică de aici, sunt rege. Dacă îmi pică de aici, sunt rege. Câș mi-a picat. Nu sunt rege. Nu ești rege. La videoul trecut a dat Luca un pic flex. Da. Flexing. Poți să dai și un pic de mâncărică, please? Vere, este în furnes. Ei, shut up. Shut your bitch. By the way, shut your bitch. De ce ai luat toată mâncarea? Am nevoie. Oricum mai am să pun. Deci, nu e ceva Go. wow. Ai. Tu stai după mâncare, bine? Adică by the way, vă zic rolurile. Eu să stau adică în casă să fac niște chestii. Și Luca este despre exploration. Ha? Ai o bucată de iron făcut? Mă, noi suntem proști. Mă, ai o bucată de iron făcut? Adică am 14. Deci, o bucată. Wait. Că noi suntem proști, Vere. Ce? Îți zic doar un hint. Ceva. Nu m-a ajutat cu nimic. Bine, mă, zic. Bell. Hey și ceva. Hei, babe. Pinică. Mă, este 3 de ăștia. Ce? Nu sunt 3. E ăsta al tău care l-ai lutat, sorry. Ești bun. Eu am crezut că am lutat acolo. Te rog. Stați un pic, guys. Am revenit, guys. Probleme tehnice. Nice. Dă și o bucățică de iron făcut. Stai un pic. Mă, dar unde ești? Zim 50 împărțit la 2. 25. Perfect. E bun. Ești. Adică nu știam, Luca, sunt și eu prost, adică. Da. Guys, să nu fie flex, dar am media 980. Și eu am de aproape 9. Na, Yeah. de am zis. Nu mi-ai dat nimica, bro. Ți-am dat pâine, bro, what do you mean? Pinică, da. Pâine, da. Doamne ferește. Mâncărica, rica. Te întreb de 5 minute. Vreau o bucată de iron. Na, să trăiți cât iron vrei. O bucată, na. Una. Yes. Nici crafting table-ul nu mai pot să-l mai deschid. Vere, adică te duci așa și îl deschizi like for el. Dacă îl deschizi câș, deschizi doar pe ăla. Shut up. Sibau. Diliga. E de gafă. Guys, noi vorbim pe scurtătura, by the way. Acum moare. Kennedy! Aha, Luca, Yes. sper să avem porc. John porc. Avem un Jump. porc la mine. Și-l omor.
Uai. Nu, bro, că poate găsim. Lasă, sau omoară-l. Aia e. Lasă, nu. Vreau un căluț. Mă, tu știi cum putem lua găini? Ce găini? Cum putem lua oaie și vacă? Cu uit. Și poți să-mi dai un uit dacă ai? Vrei să știi ceva? Ce? Nu am. Deci? Eu caut un cal acum. De unde putem găsi uit? Că am uitat. De la siduri. Atât că s-o Vrei să bem aduc în- vrei să aduc doi prieteni acasă? Da, te rog. Un niga face doi niga. Un niga cu un niga face doi niga. Două ușoare. 2. 3. Nică. 3. Mam. Căcat mi-a ieșit. Dormi și tu. Dormi și tu. Mă duc să dorm. Mă, așa putem face infinit de explorare. Bine, tu. Că eu pot să farmez doar la... Haideți. Cred că aduci găini. Niște good boys. Blue stă pe Crouch. Peter Crouch. Că dacă mă mișc normal, mă mișc prea repede în formă. Găină! Ei, no, e că din prima mi-a ieșit uit. Seeds. Părin? Mhm. E bun. One circle one. Anila e pe șolobanu. Am doi prieteni după mine. Și eu am unul. Mă, da, câte pisici Mă, putem avea pisici. Putem face un rod. Și fishing rod. Și ce facem cu pisici? Nu știu, de parcă știu eu. Le ținem de companie, chiar că le ținem de companie. Luca, noi suntem Jeffrey Epstein. Aducem niște teroriști la bază. Vere, ai uitat că filmăm? Dau caturi. Ia uite cine vine. Tu, vină încoace. Ei, șolobanule. Așa. M-am chinuit, m-am dus 100 de blocuri ca să aduc 2 găini. Și eu pentru găina aia nici 10 blocuri nu m-am dus, dacă mă crezi. Păsâco, dă-te că te bat. Pisico, dă-te. Mă, da. Gata, yes! Luca, îl chinui pe cineva. Bravo. Da, nu mai el chinui, săracul. Are și el o viață, lasă-l. Viața, dacă mai are Luca. Viața Am mulțit 2 niște. Anila se mulțesc. Aici o să avem doar găini, by the way. E bun. Mulțiți-vă! Noi suntem profesioniști la mulțire. Două copii bingo. Hai că profesioniști, e că. Eu sunt. Guys, acum nu dăm flexing că avem Minecraft, by the way. Și sorry că Luca da flexing acolo. Ce? Ești prost. Vrei să te omor? Nu.
Ți-am dat doar un hit. Că meritai. Aha, boys. Mulțiți-vă. Boys. Boys. Știi că clopotul nu merge. Ai, nu. Da, mă, da, nu merge. Totul. Mamă, ce râde șolobanul. Îmi dai și mie, ai 5 bucăți de ironie. Am, dar de ce să-ți dau? Să-mi fac șoful armura. Îmi fac eu, aia e. Că am găsit eu iron-urile, Didi. Mă, dar filmăm, taci. Nice try, Didi. Ei, noi, ce carte e ce Carton, ciutat. Hai și ții! Mă, dar ce ai făcut aici? Ce? La portal. Șara! Ești. Sparg bucata asta de... Spark this fucking bitch, nigga. This nigga is black. By the way, happy birthday, Luca. Congratulations. Ai copil. Da. Taci! Dacă îl știi pe Jinxie, cred că... Congratulations, you have a baby. Gugu cheche! Îți dau una cu asta. Uaaah! Bye bye, bitch. Mamă, ce câș. Bye, bitch. Gugu cheche! Câș. Gugu cheche! Gugu cheche! Blood crede că iese din mine like for real. Gugu cheche! Ha, vine șolobanul, are râcă pe mine. Șolobanilor, mă aduc 2 copii. Haide, zboară, puiule. Îți zburați. Doamne, pune! Mă, 5 ouă! veniți. 6 ouă! Și by the way, guys, suntem la ziua 4-a. Și vrei să știi ceva? Ce? 6 ouă, niciun pui. Mam, hai bun. Acum, Mulțește acum. ehe, înmulțire, împărțire. Adunare, scădere. Aha, se mulțesc. Se pupă. A, nu se pupă. Ba. Balls. Ehe, înmulțire, împărțire, tată. Adunare, scădere. Noi aici înmulțim, bro. Da. Nu. Marș! Marș acasă! Marș. Gugu cheche. Doamne ferește. Couldn't kick my balls, he got, nigga. Mă, dar ce caută un crafting aici? Eu l-am făcut. Oaie! Pui de oaie! Privet! Privet! Where are you? Anilai! Șolobanii. Hai cu ei, Bă! Mă! This is the end.
Vine? A, vine. Perfect. Nu, Ege, nu vine decât. Șurubanii. Unde se duce Blood? Blood are handicapare. Mă, lasă tu ăia la tine, că le duc eu, că sunt mai profesionist decât ca tine. Omoară-l pentru mâncare, bro. Luca, Da? tu ai mușchi? Eu nu. Da, ai la borcan? Da. Mă, știai că într-un ăsta de 1 aprilie, într-un versiune de 1 aprilie, puteai să zbori cu găinii, da? Fără el. Da. Că m-am jucat versiunea aia. Dacă găsesc o să pun în ecran, dacă 50.000% nu o să pun. Oho, bolz. Oho, mulțire, împărțire. Oho. Am găsit lavă. Un lava pool, tată. A ieșit. A ieșit unul, terorist. Mă, vino. Vino, bă, prostule. Ai de soarta mea. Intrați, bă, înapoi. Că el o să moară, da. Guys, stai, mă, să dorm. Guys, revenim. No, guys, am revenit. Așa că a fost prima parte. Ne vedem data viitoare. El a fost Luca, eu am fost Ege. Ne vedem data viitoare. Pa și pa!